Ciao prieteni, astăzi o să ne jucăm un joc nou, Tom Gold Run. Bine, pentru mine e nou pentru că acum mi l-am descărcat, deci haideți să începem să ne jucăm. Am intrat pe el. Jocul e cam vechi, mai am jucat și Silver, dar a fost cam vechi și acel joc. Mă joc jocuri vechi, dar sunt foarte faine. Vechi, dar faine. O să am încercat și jocuri noi, nu prea mi se par distractive, dar îmi plac și jocurile astea și celelalte. Sunt faine. Jocul meu încă începem jocul. Să mă bucuresc să termină videoclipul. Da, wow! Fain jocul. Foarte tare. Și că am jucat foarte mult. Nu cred că e fain. Am căzut. Uitați mesajul meu. Sper că v-a plăcut. Să nu uitați să dați un like, comentariu și să vă abonați dacă vreți. Eu vă pup, pa!